Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Având în vedere perioada pe care o traversăm cu toții și având în vedere abundența de informații ce ne sunt servite din surse mai mult sau mai puțin credibile, știrile alarmiste, cât și perioada de autoizolare în care ne aflăm, vreau ca prin acest video să te ajut să folosești în beneficiul tău timpul pe care tu îl petreci acasă, să înveți să lucrezi cu tine și să te cunoști din ce în ce mai bine, să poți depăși această perioadă cu succes. Motivația mea de a face acest video a plecat de la discuțiile pe care le-am avut în această perioadă cu numeroase persoane, la care am văzut că s-au activat foarte multe frici. Am văzut că teama este din ce în ce mai puternică, trăiesc într-o panică incredibilă și sunt extrem de speriate de ceea ce este în lume și de ceea ce ar putea să se întâmple. Tocmai de aceea vreau să încercăm să facem din această perioadă de stat acasă una de dezvoltare personală și una care să ne ajute să renaștem când vom ieși mult mai puternici decât am fost vreodată. Iar o metodă de a lucra cu noi în această perioadă pe care eu vă propun este mindfulness-ul. Adică să începem să învățăm să fim prezenți și perfect conștienți de ceea ce facem, perfect ancorați în momentul aici și acum. Să învățăm să ieșim din haosul mental în care ne aflăm și să schimbăm automatismele minții date de gândurile acestea negative care ne rulează necontrolat prin minte. Pentru că mai ales acum gândurile, stresul, ne consumă extrem de mult. Toate stările interioare devin din ce în ce mai greu de suportat, iar dacă stăm să ne gândim până la urmă, fricile sunt legate de ceva ce noi credem că va fi negativ în viitor, ne duc în viitor. Dar ideea este că noi trăim acum. De-aia este bine să înveți să practici mindfulness, ca să ții mintea ancorată în prezent și să reușești să scapi de toate aceste frici care te coboară pe nivelul energetic de luptă sau fugi, acolo unde și imunitatea pe care tu o ai este foarte scăzută. Și spun asta pentru că mintea, în momentul în care observă ceva ce îi se pare a fi amenințător, începe să trimită semnale celulelor din corp și le informează că ceva este în neregulă, iar aceste informații se duc în întreg corpul, transmițând la nivel de celulă că se întâmplă ceva și astfel se eliberează hormonii de stres în corp, ce fac ca sângele să se deplaseze preferențial spre mâini și spre picioare, activându-se automat pe modulul luptă sau fugi. Iar rolul tău, în special acum, este să îți menții sistemul imunitar la un nivel ridicat, pentru că tu ai nevoie să suprimi virusii și bacteriile care pot să te afecteze. Și poți să începi acest lucru, în primul rând, prin a avea grijă de gândurile pe care le rulezi în minte cel mai des. Pentru că dacă acestea se focalizează pe panică, pe frică, pe teamă, înseamnă că și sistemul tău imunitar scade. Așa că avem nevoie să învățăm să ne ducem atenția pe liniște, pe recunoștință și pe pace. Chiar dacă acum vedem totul în culori foarte sumbre și credem că totul se prăbușește în jurul nostru, un lucru este cert, totul va trece. Însă cum? Nimeni nu știe cum. Cert este că nimic nu va mai fi așa cum a fost înainte. Însă, noi cum vom fi când va trece totul? Asta este întrebarea. Noi avem nevoie, când va trece totul, să fim puternici. Nu avem nevoie să iasă din casă o persoană slăbită, cu frici, împovărată de toate grijile și supărările aduse de această perioadă. Nu, noi avem nevoie să ieșim din casă puternici, avem nevoie să învățăm să ne controlăm emoțiile și stările. Și de aceea este bine să începem în această perioadă să lucrăm cu noi. Pentru că doar așa vom putea să devenim din ce în ce mai puternici, așa vom deveni mai înțelepți. De asta spun că este păcat să pierdem timpul acesta pe care îl avem de stat acasă, uitându-ne la știri, văzând o mulțime de filme, în detrimentul dezvoltării noastre personale. Tot ceea ce este în exces este dăunător. Este bine să avem un echilibru în toate. Cu cât persistăm mai mult în stilul de gândire negativ,
cu atât la nivel neuronal, noi creăm rețele cât mai consolidate de gânduri negative, care ele devin din ce în ce mai puternice. Și știi cum este? Este exact ca atunci când tu exersezi ceva în fiecare zi. Înveți ceva, orice. Înveți în fiecare zi, îți aloci un timp să înveți, să prestezi o anume activitate. În timp devii din ce în ce mai bun la acea activitate. Este identic și cu gândurile pe care noi le avem. Gândurile astea negative, cu cât exersăm mai mult gândirea negativă, cu cât rulăm mai mult gânduri de frică, de teamă, acestea vor deveni din ce în ce mai puternice și ne vor structura gândirea să devină primordial înclinată spre negativ. De asta mindfulness-ul este extraordinar pentru noi, pentru că ne ajută să rupem aceste legături neuronale și să le înlocuim cu unele noi, pentru ca noi să ne aducem toate simțurile și atenția în momentul prezent, aici și acum. Și ce înseamnă asta mai exact? Să-ți amintești tot timpul să fii prezent, adică tot timpul să îți aduci gândurile din trecut sau din viitor, să ți le aduci în prezent, să fii concentrat pe ceea ce tu faci acum, să-ți dai întreaga atenție la ceea ce reprezinți tu în momentul de față și vei fi uimit să constați cât timp ai pierdut până acum împrăștiindu-te și împrăștiindu-ți atenția într-o mulțime de locuri în același timp. De exemplu, când mănânci, doar mănânci și ai atenția concentrată pe mâncare, pe cum mesteci, pe cum duci lingura către gură, cum înghiți mâncarea, cum este mâncarea așezată în farfurie, din ce este mâncarea compusă. Ești concentrat exact pe ceea ce faci în acel moment. Nu stai cu telefonul într-o mână, cu ochii în televizor și mâncând și în același timp. Eu consider că este foarte important să învățăm în această viață să ne controlăm mintea și emoțiile și să nu mai le lăsăm să ne copleșească, pentru că doar așa putem să devenim stăpânii noștri. Prin urmare, profită de acest timp liber pe care tu îl ai acum și nu te mai plânge că stai acasă și caută noi modalități de a te dezvolta personal. Ceea ce ai de conștientizat este faptul că nimic, absolut nimic nu este întâmplător în această lume. Schimbă puțin punctul prin care tu privești lucrurile și uite-te la această perioadă ca la o perioadă de training, prin care tu te dezvolți, înflorești, iar când vei ieși afară, vei ști cum să gestionezi emoțiile, stările și vei fi o cu totul și cu totul altă persoană. Pentru că marile realizări care s-au făcut, nu s-au făcut când persoana respectivă a fost în zona de confort. Iar tu acum ai ieșit din zona ta de confort. Acum te pregătești pentru realizări mărețe. Privește așa, corona a venit ca eu să învăț, să îmi accesez mintea din ce în ce mai profund și să devin din ce în ce mai bun în ceea ce fac. Și lasă la o parte tot ceea ce crezi că s-ar putea întâmpla mâine. Acum stai acasă și duci toată atenția și pune toate reflectoarele pe tine, pentru că tu ești o ființă minunată. Începe să te descoperi, pentru că ai dreptul să trăiești exact așa cum tu ai visat. Prin urmare, bucură-te că te-ai trezit în această dimineață, sănătos, că ai putut să privești cerul, bucură-te că ai putut să îți îmbrățișezi familia și gândește-te cât ești de privilegiat, pentru că zilnic mii de oameni pleacă de pe această planetă. Iar dacă Dumnezeu a hotărât ca tu să trăiești, înseamnă că are un plan măreț pentru tine. Așa că lucrează continuu cu tine și du-ți atenția continuu, focalizează-te numai pe tine și vei vedea ce rezultate vei avea în momentul în care tu vei fi bine cu propria ta persoană. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc multă sănătate și nu uita să respecti regulile. Nu uita să stai acasă, să te protejezi și să fii pregătit, să fii remarcabil în momentul în care vei ieși afară. Te așteaptă o realitate extraordinară, numai dă-ți voie să crezi și exact ceea ce vei crede, acest lucru se va îndeplini.